Uite, n-am mai fost acolo. Unde, acolo? Acolo, da. Cum n-am fost acolo? Ai fost acolo. Nu, n-am fost. Ai fost cu mine. Glumești. Nu. Când? Cum când? Măi, în septembrie. La Marius. Nu la Marius. Flori. Absolvire, banchet. La Ileana. Nu la Ileana. Nu mai știu. Chiar nu mai știu. Măi, la mișto. Nu mai țin minte. Cum să nu mai știi dacă a fost anul trecut în septembrie? La Cristina. Nu a fost la banchet. Cristi. Tu mai vrei să mergi odată, de fapt. Da. Am înțeles acum. Păi zi așa. Nu că Hai să n-ai mai fost. mergem o dată. Mergem. Îmi place. Îmi dau seama. Dar acum știi că ai fost? Te pricep să știi. Dar știu că știi. La banchetul lui, Nu mai știu. că ziceai că întârziem. La Florin. Colegul tău Exact. de facultate. Exact.